Salutare prieteni și bun găsit la un nou vlog! Astăzi mă aflu aici în perimetrul rațelor și despre asta voi vrea să vorbesc astăzi. Ce m-a împins să fac acest vlog? Dragul nostru pe care îl avem față de aceste animale, de rațele leșești mai exact, și faptul că în căutarea mea de a afla cât mai multe informații despre această rasă, nu am găsit decât foarte puține și foarte vagi, nimic concret, și eu sunt persoana căruia îi place să vadă lucrurile mai în amănunt, adică dacă vorbim despre o specie, vorbim și despre temperamentul ei și despre felul în care prosperă și tot așa. Adică îmi place să aflu așa mai multe detalii, nu doar cum se crește, ce mănâncă și cât clocește sau când. Și pentru că nu am găsit, m-am gândit să mă documentez eu puțin despre toate acestea și să fac un efort pentru a face acest vlog și pentru a veni în ajutorul celor care poate au fost în situația mea. Eu iubesc foarte mult rațele leșești, din câte am înțeles și știu din punct de vedere al geneticului, nu fac parte din familia rațelor, de asta sunt foarte diferite și ca formă și ca structura, scuze, cocoșul m-a acompaniat, și ca formă și ca structură și ca temperament, ca fire, în foarte multe aspecte ele sunt diferite față de rațele normale. Dar toate acestea le vom vorbi în clipul următor. Așa că dacă te gândești să-ți iei rațe sau ai rațe leșești sau rațe mute, cum li se mai spune, sau veți găsi în engleză Muscovy Ducks, dacă ai sau vrei să îți iei aceste rațe, ar fi fain să stai până la final pentru a vedea ce informații poți afla. Aceste rațe fac parte din categoria rațelor grele, adică sunt rațe care ajung la o greutate destul de mare. Femeile ajung undeva pe la între 3 și 4 kg, iar masculii au o greutate dublă, ajungând chiar până la 5-6 kg. Au un temperament foarte docil, sunt foarte calme, foarte așa pe vibe, adică n-au treabă, nu se sperie foarte ușor, sunt foarte liniștite. Cel mai important aspect la ele este că sunt tăcute, adică au un sunet micuț pe care îl scot doar în momentele în care sunt în alertă, adică au un mic săsăit așa și cu o mișcare a capului, adică niciodată nu le veți auzi măcănind, cel puțin pe rățoi care au un sunet și mai surd decât rațele. Rațele uneori, când sunt în perioada de reclocit, veți observa că au un sunet puțin mai pronunțat, asemănător rațelor, dar după la fel își vor reveni și vor fi la fel de mute ca până în momentul acela. Noi am primit rațele de la bunica Biancăi și o pereche le-am primit de la cineva care nu le-a mai putut ține. Și comparându-le am observat că această pereche din urmă este așa, are o formă puțin mai diferită a corpului față de rațele de la bunica Biancăi, și anume sunt mai lungi, mai plate și așa un aspect mai sălbatic, să zic așa. Iar cele de la bunica Biancăi sunt mai robuste, mai scurte și mai grase, așa mi se par cumva mie. Dar eu vreau ca să le țin pe amândouă, adică să am ouă din ambele grupuri, să zic așa, pentru a vedea diferența și la ouă și la carne, la pui și tot așa. Adică vreau să studiez puțin comportamentul lor de-a lungul timpului și să văd care e mai ok și care se potrivește mai bine în gospodăria noastră. De aceea nu am vrut să las un singur rățoi cu toate 3 rațe și i-am lăsat pe amândoi. Se înțeleg foarte bine, de obicei dacă nu sunt frați, să aveți 2 rățoi, se vor bate în perioada de împerechere și nu numai, și va fi foarte greu de conviețuit în aceeași curte. Dar aceștia i-am adus în perioada în care erau micuți și probabil de asta au crescut ca și cum ar fi fost frați și de asta se înțeleg foarte bine. Un alt avantaj la aceste rațe este că cresc foarte rapid, adică ajung la o greutate mare, destul de rapid, se înmulțesc foarte ușor, fără a avea complicații pe parcurs, adică ele cresc doar văzând cu ochii, bineînțeles, sunt devoratoare de orice e verde și
orice formă de vegetație, să zic așa, dar dacă le ținem sub control și le oferim noi tot ceea ce le au nevoie, cresc într-un mod surprinzător față de celelalte specii. Sunt și un ajutor în gospodărie, deoarece adoră insectele, adoră broaștele, adoră limacșii, adică sunt și mici carnivori, să zic așa, prind țânțarii și muștele din aer, așa că dacă aveți un număr considerabil prin curte, eu zic că își vor face simțită prezența asemenea păsări, așa că momentan nu avem decât avantaje în a le crește. Au nevoie totuși de un adăpost, adică nu le puteți ține chiar sub cerul liber, chiar dacă sunt foarte rezistente, adică la noi mă uitam iarna asta cum rațele efectiv stăteau în zăpadă și stăteau în nisoare, stăteau în ploaie, stăteau în frig, adică pe când puteau să intre înăuntru, în spatele meu este adăpostul lor, puteau să intre înăuntru la cald, dar ei preferau să stea ziua în toate aceste condiții, adică m-a uimit faptul că sunt foarte rezistente, dar au nevoie de un adăpost pentru situațiile mai rele ale vremii sau dacă sunteți în anumite zone în care prădătorii au mult mai ușor accesul la curtea voastră, vă recomand să aveți un adăpost în care să le puteți închide, deoarece sunt delicatese nu numai pentru noi, ci și pentru ceilalți devoratori din jurul gospodăriei noastre, cum ar fi vulpile, am văzut chiar de dihori, omorâte rațele acestea și câinii chiar le pot ataca. Așa că e bine să fie într-un perimetru închis. Eu le țin într-un perimetru închis, nu le închid noaptea deoarece nu avem probleme cu prădători care să le poate face rău, dar le țin într-un perimetru închis, nu numai pentru protecția lor, ci și pentru faptul că ele sunt palmipede și murdăresc apa într-un mod groaznic și dacă le-am ține în toată curtea și cu găinile, vă dați seama că găinile noastre nu ar mai avea apă curată. Deși avem perechea de gâște, ele au mai multă grijă, mi se pare, cu apa, adică nu o găsesc murdară, dar știu că ele, rațele, preferă să bage ciocul în nisip, în pământ, în orice și apoi se duc în apă și le lasă acolo și într-o zi poți obține chiar un strat de nămol de 5 cm, adică de asta prefer să nu le țin cu celelalte păsări. Cum am zis, noi adăpostul avem făcut din lemn, acoperit cu asbest. Este doar pentru a le proteja de ploi, de nisori și tot așa. Și avem și cuibarele rațelor. Dacă vreți să le înmulțiți, este important ca fiecare rață să-și aibă cuibul propriu și să fie așa făcut într-un mod sălbatic și ascuns, pentru că ele să se simtă confortabil și să nu-și caute alte locuri prin care să clocească. Da, vă spuneam despre apă, este important cumva să le schimbați zilnic, noi nu facem asta atât de des, adică le schimbăm undeva la 3-4 zile, deoarece au o vană destul de mare de apă și ele o murdăresc în prima oră în care le punem, adică nu rezistă apa curată ca să zici că ar fi curată de la o zi la alta și trebuie să o schimb zilnic. De asta noi le schimbăm la undeva la 3-4 zile, dar într-adevăr trebuie să o schimb, deoarece pe fundul apei, pe fundul recipientului în care este apa, se găsește un strat destul de gros de nămol și amestecat cu găinațul lor și tot așa. Iar pentru a nu crea totuși o apă insalubră, trebuie să o schimbați regulat. Deși ele nu sunt iubitoare extraordinar de mult de apă, precum sunt celelalte specii de rațe, totuși au nevoie de apă, de un luciu de apă, să zic așa, micuț, pentru a se spăla, pentru a se bălăci. Le place să facă asta, nu le place să stea toată ziua în apă, dar au nevoie de un recipient cu apă pentru a se bălăci și a se spăla. Iar de multe ori am văzut că în apă, adică în recipientul în care avem noi apa, în vana respectivă, rățoiul a călcat rațele în apă, adică de multe ori am văzut întâmplându-se asta în apă și nu pe uscat. Nu știu exact care este legătura, dar cumva le place mai mult în apă decât pe uscat. Apa mai este foarte importantă pentru aceste rațe, deoarece ele când mănâncă
iau o gură de mâncare și apoi imediat se duc și iau apă pentru a-și înmuia hrana și a o înghiți, și de asta este indispensabil, adică au nevoie musai de apă pentru că așa sunt construite ele, încât au nevoie să-și umezească mâncarea, hrana din gură în timp ce o mănâncă. Este bine, cum am spus, să le aveți într-o zonă în care le permiteți să stea și să nu poată ieși, deoarece sunt devoratoare de tot ce e verde, cum am spus, așa că dacă vă iubiți plantele de pe lângă casă, pomii care sunt mai mici și la care pot ajunge ele, și să nu le scăpați în grădină, dacă vă iubiți toate acestea, ar fi mai bine să le țineți într-o zonă închisă, de unde nu vor putea ieși și nu se vor putea atinge de toate plantele pe care le aveți în curte, deoarece nu va scăpa nimic din calea lor. Adică așa sunt ele, dacă le puneți într-un loc cu iarbă, în câteva zile vor face acel loc mocirlă, adică nu le interesează că e gazonul vostru preferat sau că tocmai ați pus nu știu ce semințe de flori, ele vor transforma totul în mocirlă. Unde văd pământ cu apă, merg cu ciocul și scormonesc și fac o întreagă istorie acolo. De asta noi, în adăpostul în care sunt ele, le-am pus paie peste tot, pentru ca să limităm cumva noroiul, formarea noroiului, și la fel, paiele absorb găinațul foarte mult și ele vor fi mai curate, ouăle la fel nu vor fi murdare atunci când vor fi depuse și tot așa. Adică este o zonă destul de curată, în ciuda faptului că este o curte de rațe, adică un perimetru cu rațe, este o zonă curată deoarece paiele au absorbit toată umiditatea, tot ceea ce se poate transforma așa într-o mocirlă, și așa în modul ăsta le putem menține și pe ele curate și astfel nu murdăresc nici apa foarte mult atunci când se bagă murdare. Vă dați seama că ar murdări apa imediat, dar așa ele nu sunt atât de murdare încât să se întâmple asta. Trebuie să cunoașteți faptul că aceste rațe pot zbura, adică pot zbura și peste un gard de 3 metri chiar, adică nu le-ar putea opri. Mai exact, rațele, femelele pot zbura, deoarece masculii sunt foarte grei și nu se vor putea ridica decât maxim la 1 metru, 1 metru jumate de la sol. Dar pentru a opri acest fenomen natural totuși, eu le ciupesc câte o pană din aripi, adică număr începând de la vârful aripei câte 4 pene, a 5-a o ciupesc, apoi iar câte 4 pene, a 5-a o tai și tot așa creând goluri în aripile lor, deoarece nu-mi place să le tai complet pentru că se va vedea urât atunci când și le vor ține pe corp și îmi place să le văd și frumoase, nu sluțite doar pentru a le ține în siguranță, așa că le tai câte o pană din 4 în 4 pene și s-au oprit, se pare, din a zbura, adică nu am mai avut probleme cu ele. Până la următoarea năpârlire, când din nou le vor crește penele și voi face același lucru. Dacă doriți să le înmulțiți, veți avea nevoie de un rățoi și o rață, adică dacă veți lua doar rațele, nu se vor putea fertiliza ouăle și așa nu vor putea scoate pui, boboci, deși ele vor avea instinctul poate de a cădea cloști. Ideea este că dacă vreți să le înmulțiți, trebuie să aveți minim un rățoi și o rață. Recomandat este ca să aveți un rățoi la 2-3 rațe pentru a avea totuși un început mai rapid, să zic. Dar dacă veți vrea să le înmulțiți pe parcurs, după ce veți face mai multe, un rățoi este potrivit undeva la 6-7 rațe. Puteți ține și 2, dar cu condiția să fie frați pentru a se înțelege, și 2 fac față lejer la 10 rațe, să zic așa. Adică vor fertiliza toate ouăle. Rața are undeva la 3 cicluri de ouat, va depune prima dată ouăle începând din primăvară și apoi urmând ca să mai aibă un ciclu în vară și spre toamnă. Ciclurile din vară sunt mai rare pentru că ele își duc bobocii destul de departe și se mai ocupă încă o dată de treaba asta, să zic așa, în toamnă. Pentru ca o rață să cadă cloșcă, este important ca să aibă un cuib, cum v-am spus, construit de noi în principiu, fie foarte ascuns, să fie așa într-un mod sălbatic făcut pentru că ele se simt mult mai în siguranță, adică vor căuta tot timpul locurile mai ascunse. De asta dacă le veți ține libere, vor căuta de desubtul crengilor sau prin tufișuri, ierburi înalte și pământ pe sub lemne, își vor căuta tot felul de vizuini în care să clocească.
iar dacă le veți ține într-un spațiu închis, este bine ca în adăpostul lor să aibă fiecare rață cuibul său. Dacă vreți ca toate să clocească, este bine ca fiecare să aibă cuibul său, în care ele vor începe să-și depună ouăle și cel mai important este ca ouăle lor să nu fie luate. Adică după ce vor depune un ou, lăsați acolo fiecare ou pe care îl vor face, iar ele după un număr de 10, 15, poate 20, dar cazuri extreme cu 20 de ouă, vor cădea cloști și vor cloci. Perioada de eclozare a ouălor va fi de 33-35 de zile, undeva pe aici, după care rața, având capacitatea să fie o mamă destul de grijulie și de responsabilă și să crească bobocii fără ca voi să interveniți decât, nu știu, cu mâncare și protecție. În rest, ea se ocupă de orice e nevoie. Eu am o rață care tocmai a început ouatul, este luna februarie și a început ouatul, ceea ce mă face să cred că se simte bine la mine. Și a început ouatul, are undeva la 11-12 ouă, cam așa. Și sper ca în zilele următoare să și cadă cloșcă. A început ouatul, nu știu, acum câteva zile și la fel nu am luat ouăle pentru că știam lucrul acesta, că dacă le iei ouăle ea nu va mai cădea cloșcă, adică vor mai cădea unele dintre ele, dar foarte rar. Pe ele le stimulează foarte mult faptul că au ouăle acolo și că trebuie să le clocească, adică de asta nu trebuie luate. Am mai văzut cazuri în care le-au luat ouăle, ele tot au căzut prin instinctul lor cloști și le-au pus după, dar așa nu vom avea siguranța că acea rață care depune ouăle va cădea cloșcă. Bine, sunt și situații în care după ce a căzut cloșcă rața respectivă, după vreo săptămână se răzgândește brusc și dacă nu ai vreo cloșcă pe la îndemână sau vreun incubator, s-ar putea să rămâi cu ouăle stricate, să zic. Apoi un aspect foarte important, dacă nu aveți în vedere faptul că rața voastră și-a făcut cuibare într-un loc nepotrivit și depune acolo ouăle, doar o să vă treziți cu ea dispărută din curte, după o să le clocească și o să iasă cu boboce. Asta dacă în zona voastră nu e o zonă cu risc de prădători și să nu o mănânce sau tot felul de lucruri de genul ăsta, că ar fi o situație neplăcută. Deci de asta cumva aveți grijă dacă au început să ouă în altă parte, să închideți acea parte, dacă nu vreți să clocească acolo, să o stricați și pe ea să o puneți cumva, să le închideți în momentul ăla cu toate rațele într-un loc pentru a-și forma cuibul în zona respectivă. Pentru că dacă ea își va face cuibul în altă parte și veți vrea să o mutați apoi, nu este ca cloșcă, adică dacă îi luați cuibul și o mutați în altă parte, ea va considera că nu mai sunt ouăle ei și nu o să mai stea cloșcă. Adică nu-i ca găina, că o pui tu unde vrei. Pe rața unde se pune, cea leșească mă refer, unde se pune, acolo trebuie să și clocească. Cum ne dăm seama că rața va începe să clocească? Ei bine, după ce și-a adunat, v-am spus, un număr de ouă, în general peste 10 ouă, va începe să-și smulgă puful de pe piept pentru a forma cuibul, va adânci foarte mult cuibul. Veți observa și că își ascunde cu paile de pe lângă ouăle, ne lăsându-le la vedere. Ei bine că atunci când o rață o căzut cloșcă și încă se află în blocul în care sunt și celelalte rațe și nu aveți posibilitatea cum să o închideți doar pe ea în locul respectiv, să scrieți fiecare ou al raței cu o careocă neagră ceva pentru a o controla și a vedea dacă peste ea au mai ouat și alte rațe și îi păstrați doar ouăle ei, să mai înceapă și alte ouă în a le cloci. După perioada de ecluzare, cum v-am spus, care este undeva de la 33-35 de zile, va ieși cu boboceii, apoi va trebui să-i luați din comuna rațelor și să închideți undeva separat. În primele zile de viață boboceilor li se administrează o mâncare umedă cumva, adică am văzut cumva o rețetă de niște cereale amestecate cu lapte și cu puțină verdeață, asta în primele zile de viață, apoi după băgați foarte multă verdeață tocată, că ăștia mici sunt mai devoratori ca cei adulți și vor crește în voie.
Așadar, cu toate aceste informații pe care le-am aflat și eu și vi le-am spus și vouă, am tras concluzia că sunt niște animale foarte frumoase, foarte inteligente, să zic așa, adică cumva foarte independente, docile, calme și eu zic că se merită în a le crește într-o gospodărie, deoarece, v-am spus, producția de carne este foarte mare, carnea lor este foarte gustoasă, este scăzută în tot felul de grăsimi față de toate celelalte cărnuri pe care le putem obține în curtea noastră. Este asemănătoare carnei de vânat, având și culoarea asta specifică roșie, așa cumva, chiar dacă este mai teioasă, să zic, față de celelalte cărnuri. Printr-o gătire corespunzătoare putem obține chiar delicatesuri din carnea lor. La fel, nu sunt foarte ouătoare față de celelalte specii de rațe, însă dacă nu vreți să obțineți pui din ele, au un număr de ouă, zic eu, acceptabil. Dacă au condiții bune, vor începe să ouă încă de prin ianuarie, februarie, la mine așa au început. Și apoi un alt avantaj la ele este faptul că dacă aveți vecini care s-ar putea să-i deranjeze sunetul animalelor, ele nu fac zgomot. Momentan noi ne bucurăm că le avem și sperăm să le putem înmulți. Prieteni, cam acesta a fost vlogul de astăzi. Vă mulțumesc că ați rămas cu mine până la final. Dacă v-a plăcut acest video, nu uitați să apăsați pe butonul de like, să vă abonați la canal și să distribuiți acest video pentru a vedea și prietenii voștri care poate sunt curioși și ei despre această minunată specie de rațe. Scrieți-mi în comentarii câți dintre voi aveți astfel de rațe, câți dintre voi doriți să achiziționați astfel de rațe și ce părere v-ați creat în urma acestui video despre ele. Dacă știați sau nu aceste informații, dacă voi aveți lucruri pe care eu nu le-am zis, le puteți lăsa în comentarii pentru a le vedea și ceilalți, dacă considerați că vor fi de ajutor. Până la următorul video, eu vă urez să aveți zile cât mai faine.